Salutare tuturor, eu sunt Edi și m-am regăsit, oameni buni, la un nou episod de pe acest canal. Va fi un vlog informativ, vreau să vă zic că o să fiu live sâmbătă asta la ora 12. De pe aplicația, vă luați aplicația Show, uitați aici, SHOU, fără W. Intrați pe ea, vă faceți cont și chestii, iar eu o să joc mai multe jocuri. Aici sunt toate live-urile, vedeți. Da, live-uri, toate live-urile. Și vreau să vă zic cum faceți ca să vedeți un live. Dați aici și dați search. Și o să scrieți aici Edi Ruș. Și dați căutare. Acestea sunt eu, 4329 ăsta. Ăsta sunt eu. Și la games, nu știu, habar n-am. Mă rog. Dar la player sunt eu, intrați, uite aici, de exemplu, dați pe mine și trebuie să mă vedeți. Da. Și da, cam atât a fost. Vă reamintesc că sunt live mâine și până atunci nu uitați să dați un like, un subscribe, iar eu v-am pa, pa, pa.